Necunoscuta care se vindea n-a vrut să-mi spună în prima zi cine era. Dar fiindcă ea aflase cine sunt, poetul poreclit fluieră vânt. Și fiindcă mă ruga stăruitor să-i fiu și eu din când în când cumpărător, sinceritatea ei m-a înduioșat și în cadrul prețului fixat. Un preț absurd, ridicul și meschin, cu care aș fi băut 1 kilogram de vin. M-am îmbătat de gura ei și-am adormit pe laurii idilelor lui Teocrit. Dar vai, necunoscuta se vindea, nu numai mie, dar și altora. Și azi un ciocoi, iar mâine un calic, o cumpărau la fel mai pe nimic, căci ea flămândă veșnic se grăbea să-și vândă cura dulce ca la Tarapana. Eu singur doar nu m-am sfiit să-i spun că-s gata să-i ofer un preț mai bun. Dar cum îi luase mintea Dumnezeu, necunoscuta s-a spălat pe mâini cu prețul meu. Și atunci, de teamă să n-o bat sau s-o ucid și s-o ascund sub pat, deși îl iubeam, am renunțat la ea și n-am mai vrut să știu cine era. Dar într-o zi cu ploaie și cu vânt, necunoscuta care se vindea s-a dat la fund și a dispărut. Și nimeni n-a mai întrebat de ea de când intrase parcă în pământ. Cu numele ei mereu necunoscut, cu numele ei mereu necunoscut. Și totuși eu am întâlnit-o iar, dar nu ca altă dată pe trotuar, la cafenea sau în tramvai. Am regăsit-o în ziua de 1 de mai, ascunsă pe un sfert de veac într-un setar, în care sta de veche cu minte și aștepta o zi să mai aduc aminte și de ea. Dar ce păcat că regăsirea ei m-a îndurerat și în loc să o mai sărut cum aș fi vrut, am început să plâng cu adevărat. Necunoscuta care se vinde, de data asta nu mai era ea. Era doar vechea ei fotografie pe care mi-o dăduse numai mie. Și acum cred că ați ghicit cine era. Necunoscuta care se vindea era chiar tinerețea mea.